Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Citesc în 1 Împărat 17, versetul 9. Scoală-te, du-te la Sarepta, care ține de Sidon și rămâi acolo. Iată că am poruncit unei femei văduve să te hrănească. Ilie s-a sculat și s-a dus la Sarepta. Când a ajuns la partea cetății, era acolo o femeie văduvă care strângea lemne. El a chemat-o și a zis, du-te și adu-mi, te rog, puțină apă într-un vas ca să beau. Pe când se ducea ea să-i ducă, a chemat-o din nou și a zis, adu-mi, te rog, și o bucată de pâine în mâna ta. Ea a răspuns, viu este Domnul Dumnezeu tău că n-am nimic copt. N-am decât un pumn de făină într-o oală și puțin un de lemn într-un urcior. Și iată, strâng 2 bucăți de lemne, apoi mă voi întoarce și voi pregăti ce am pentru mine și pentru fiul meu. Vom mânca și apoi vom muri. Ilie a zis, nu te teme, întoarce-te și fă cum ai zis. Numai pregătește întâi mie cu un de lemn și făina aceea, o mică turtă și adu-mi-o pe urmă să faci pentru tine și pentru fiul tău. Căci așa vorbește Domnul Dumnezeu lui Israel. Făina din oală nu va scada și un de lemn din urcior nu se va împuțina până în ziua când va da Domnul ploaie pe fața pământului. Ea s-a dus și a făcut după cuvântul lui Ilie și multă vreme a avut ce să mănânce ea și familia ei și Ilie. Făina din oală n-a scăzut și un de lemn din urcior nu s-a împuținat, după cuvântul pe care rostise Domnul prin Ilie. Am luat timp să citesc. Vreau doar să-ți reamintesc ceea ce am citit, deși se înțelege că este o foamete, că acea femeie zice, mi-a rămas doar asta, o să mănânc și o să murim. Cu alte cuvinte, nu mai aveau ce să mănânce și nu doar că ea era văduvă, că putem să ne gândim, ok, era văduvă, n-avea resurse, nu. Că dacă mergem în Evanghelie după Luca, da, Biblia zice așa, Luca 4 cu 25. Aici vreau să-ți arăt că nu era vorba că totul era bine în țară și doar văduva asta sau câteva văduve aveau probleme cu foamete. Biblia zice așa, Luca 4 cu 25. Ba încă adevărat vă spun că pe vremea lui Ilie, când a fost încuiată cerul, să nu dea ploaie 3 ani și 6 luni, și când a venit o foamete mare peste toată țara, erau multe văduve în Israel și totuși Ilie n-a fost trimis la niciuna din ele, afară de o văduvă din Sarepta Sidonului. Deci, nu doar această văduvă are problemă. Biblia Domnului Iisus zice, o mare foamete a venit în toată țara. În acel context de mare foamete care a venit în țară, Ilie este trimis la această văduvă. Acum, ce înseamnă, la ce mă refer când zic cine controlează cerul tău? La ce mă refer când zic cerul tău? Vedem că în toată țara a venit foamete. Dar de ce a venit foamete? Pentru că un om al credinței a controlat cerul în Israel. Cerul a fost închis 3 ani și 6 luni. Și Scriptura ne zice clar cine a închis cerul ăsta. E rugăciunea lui Ilie. A controlat atmosfera. A închis-o. Și când cerul a fost închis, automat, impactul s-a văzut clar pe pământ.
La un moment dat a venit o mare foamete. Acum, chiar Domnul Iisus zice, erau multe văduve și bineînțeles nu erau doar văduve, erau celelalte persoane care erau în Israel, dar trăiau o experiență de foamete din cauza cerul sub care trăiau ei. Foamete a venit peste ei. Trăiau acum dificultăți. Nu că au vrut ei, nu că au hotărât ei, nu că erau puturos. Unii erau foarte muncitori, dar pentru că cerul a fost închis, a venit marea foamete. Peste ei. Acum, văduvă, în mijlocul foamete, Biblia zice că va avea destul. Biblia, citesc din nou 1 Împărați 17 și Biblia zice, versetul 15, ea s-a dus și a făcut după cuvântul lui Ilie și multe vreme a avut ce să mănânce ea și familia ei. Cum se face că toți ceilalți mor de foame, dar în casa acestei văduve, multe vreme a avut ce să mănânce? Cu alte cuvinte, a avut belșug când ceilalți n-au avut. Și care a fost diferența? Deși și ea era în Israel, diferența este că ea a trăit sub un alt cer. În afara de cerul în care au trăit toți cei din Israel, da? Cerul care dădea ploaie, ea în casa ei a lăsat Dumnezeu să aducă un alt cer, să aducă o altă atmosferă. Deci vedem că anumite persoane pot să fie în acel loc, în același loc și să nu trăiască același lucru. De ce? Pentru că o persoană s-ar putea să trăiască sub un alt cer decât celelalte persoane. Deci când zic cine controlează cerul tău, mă refer la atmosferă spirituală specifică vieții tale. La cerul sub care viața ta este supusă. Care nu este neapărat ceea ce este generic, dar ceva care ți este specific ție. Dar oricum învățăm din această întâmplare cu această văduvă, uneori poate să fie pericol să treci doar sub cerul care este by default sau cerul unde este sub care stă toată lumea. De exemplu, când Biblia zice, Pavel zice, noi suntem ambasadori al lui Hristos. Cu alte cuvinte, trăim sub o altă autoritate. De aceea, de exemplu, Pavel și Silas poate să fie aruncate în închisoare. Au mai fost aruncate acolo niște prizonieri. Și ei sunt aruncați acolo ca niște prizonieri. Dar când încep să cânte, să se roage, să laude pe Dumnezeu, asta nu este o reacție normală a oamenilor. După ce sunteți bătuți și aruncați în închisoare. Asta e reacția unor oameni care trăiesc sub un alt cer.
E clar trăiesc sub o altă influență, dacă vrei. Cine controlează cerul tău? Te las să te gândești, continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvânteze.